Bine v-am regăsit, stimați telespectatori. Profesorul George Tarara, filozof, partenerul meu în întâlnirile aproape săptămânale despre cărți care au schimbat lumea. Noi vă invităm astăzi la o dezbatere în continuitatea celor de data trecută, de săptămâna trecută, despre corifeii liberalismului. Și aș vrea să vă spun așa într-o paranteză că nu e lipsit, probabil, subliminal interesul nostru pentru liberalism de o anumită conjunctură, de o anumită realitate pe care o trăim. Ne aflăm într-un moment aproape de criză, o criză căreia să-i spunem, ca să nu politizăm momentul, o criză de idei la nivelul clasei politice și mai ales la nivelul filozofiei politice, pentru că noi ne-am propus în aceste întâlniri dedicate liberalismului să vorbim despre libertate. Libertatea este principiul care stă la baza filozofiei politice numită liberalism. Și în dezbaterea noastră am vorbit despre toate formele de libertate și ne-am oprit cu deosebire la cărți fundamentale pentru ceea ce înseamnă liberalism. Astăzi încercăm să recompunem tabloul, ca într-o discuție de final despre liberalism, să recompunem tabloul cărților dedicate acestei tematici, filozofiei politice a liberalismului, și încercăm cu deosebire să marcăm legătura pe care această idee care traversează de la antichitate până în zilele noastre mintea lumii, ideea libertății, încercăm să o conectăm la, fără să intrăm în detaliile scenei politice românești, să o conectăm la realitatea românească a zilelor noastre. Pentru că liberalismul, așa cum am făcut subliniere de fiecare dată, nu este o doctrină a unui anumit partid. Nu este o doctrină. Liberalismul este un principiu și cred că vom cădea de acord, George Tarara, să configurăm elementele care susțin acest principiu, fundamentele care stau la baza acestui principiu al liberalismului. Plecând de la ceea ce, fără îndoială, fără îndoială, sigur, noi am subliniat de fiecare dată, discutând fie despre Rousseau, fie despre John Mill, fie despre Hobbes, despre Locke, elemente care adunate completează acest puzzle foarte interesant și la un moment dat spectaculos nu numai pentru omul de filozofie sau pentru politician, ci pentru noi toți, pentru că numitorul comun al acestor dezbateri rămâne libertatea. Libertatea.
Deci liberalism, libertate. Nu punem semnul egalității, dar nu putem vorbi despre liberalism fără să vorbim despre libertate și despre libertate conceptualizând, fără să vorbim de liberalism. Te rog, George. De multe ori se pare că în viața omului, în societate, în istorie, de ce să nu spunem, cuvintele acoperă niște realități, dar și niște intenții, și niște gânduri, și niște scopuri. Vedeți, vorbeați dumneavoastră despre libertate și probabil că nu există ființă umană care să nu vibreze când aude acest cuvânt, libertate. Ori dacă ne uităm puțin în istoria, să spunem, ultimilor 200 de ani, ca să nu zic mai mult, n-am putea aduce în discuție, ca să zic așa, fundamentele lor ideatice preluate de la Epicur încoace, de la filozofia de mai târziu, a renașterii, de la Machiavelli, când vorbeam despre Hobbes și invocam ideile lui Hobbes și recunoșteam urmele pașilor parcurși de Hobbes de la antichitatea greacă până la Machiavelli și până în contemporaneitatea lui. Ideea este că, să zicem, în epoca modernă, liberalismul ca doctrină poate fi așezat alături de alte teorii politice ca având o rădăcină comună. Din iluminism, este foarte interesant acest lucru, din iluminism au apărut și liberalismul, au apărut și marxismul și fascismul, ca doctrine politice care aveau drept scop o anume viziune asupra organizării societății omenești. Ori, epoca modernă, după ce ajungem serios în epoca actuală, contemporană, să o numim astfel, constatăm o luptă evidentă în plan spiritual, în primul rând în plan doctrinar, între aceste trei concepții, aceste trei doctrine, aceste trei viziuni politice despre felul în care ar trebui să arate societatea omenească, despre modul în care ea ar putea fi construită astfel încât să răspundă mai mult sau mai puțin nevoilor, așteptărilor, dorințelor individului. Pentru că libertatea se rezumă practic, sau dacă vreți, se leagă practic de individ. De un individ, sau mai bine spus, de fiecare individ. Mie îmi plăcea să spun lucrul ăsta. Spuneam că niciodată nu putem vorbi cu adevărat despre libertate decât la persoana întâi. Persoana întâi, evident. Adică modelul operațional este eu. Este eu. Aici lucrurile sunt foarte clare. Da. Sigur, conceptele pe care aceste doctrine le pun în n-au nicio valoare dacă nu se regăsesc discuție, da, sunt diferite, dar este de discutat. Da. Pentru că este foarte adevărat faptul că însăși teoria, doctrina liberalismului a cunoscut o evoluție în timp. Ea se bazează pe conceptul de individ. Dar există și alte concepte de la care am putea pleca pentru a organiza societatea. Conceptul de clasă socială, sau conceptul de rasă, sau conceptul de stat național. În secolul al XX-lea este foarte interesant lucrul ăsta. Tu l-ai anticipat și cu câteva vorbe în urmă. În secolul 20 sau secolul 20 debutează cu ceea ce se întâmplă în Rusia. Deci, secolul 20, în secolul 20 regăsim toate formele despre care discutai tu, despre statul etatist, socialist, în țările care, după al doilea
război au devenit comuniste și unii dintre noi suntem contemporani cu vremea aceea și tot noi știm că atunci a apărut statul lui Hitler, care a avut o particularitate cu totul specială. Statul lui Hitler a concentrat, nu se mai putea vorbi de o putere etatistă. Se putea vorbi, hai să zicem, în cel mai frumos caz despre o dictatură, cum a intrat în istorie. Dar în filozofia politică, natura statului lui Hitler a fost, cum să spun, un subiect de discuție. E drept pus la zid, dar teoretic analizat cu toate luminile și cu toate umbrele posibile, ca să poată descoase ce s-a întâmplat acolo. Acolo rămâne un mister. Acolo puterea a fost dublată și de altceva. O să avem timp odată să discutăm, pentru că subiectul este în sine frumos și pentru că se pare că omenirea s-a pregătit să nu mai fie victima unei asemenea experiențe. Dați-mi voie să am anumite rezerve față de această pregătire a omenirii. Vorbeam despre evoluția pe care doctrina liberalismului a cunoscut-o, să spunem, în ultimul secol, să spunem, după John Stuart Mill, când de asemenea au fost corifei, oameni mari, promotorii liberalismului. Mă gândesc aici la Nozick, mă gândesc la Popper, mă gândesc la Hayek, la Isaiah Berlin. I-am luat într-o ordine inversă celei cronologice, dar cred că asta are mai puțină importanță, și care au contribuit la fundamentarea, zic eu, a unei alte perspective pe care n-aș fi crezut că o putem discuta, destul de provocatoare, vis-a-vis de ceea ce propune, să zicem, liberalismul ca modalitate de organizare a societății. Vedeți, a ajuns în situația să fie un model unic. Pentru că... Și întotdeauna, iertați-mă că vă întrerup, nu mi-am terminat ideea, întotdeauna modelul unic a generat altceva în istorie, noi știm foarte bine. Conducătorul unic, statul unic, modelul unic, și totuși el pare că se îndreaptă către acest statut care, între noi fie vorba, nu-i face bine deloc. Nu numai că îl discreditează, dar s-ar putea la una categorie, ca doctrină, dar s-ar putea la un moment dat să genereze chiar prăbușirea societății noastre, mă rog, contemporane, actuale sau imediat viitoare. Nu există sisteme perfecte, George Tarara. Nu există, indiferent că e liberal sau de altă natură, libertarian, să zicem. Așa, mai aproape de hobbesienii, deci cei care l-au continuat pe Hobbes, exact, în gândirea lui. Așa. Deci nu există, eu când am încercat să te întrerup și îmi cer încă o dată scuze, deci aveam sentimentul că vrei să spui că există un numitor comun, nu ceva unic. Și că atunci când m-am gândit la lucrul ăsta, fără îndoială am avut în vedere acest imposibil de lăsat la o parte element care este libertatea. Lumea se joacă când e vorba de acest modul în jurul căruia se constituie doctrinele. Se joacă prin cuvinte. Se joacă prin cuvinte. Dar și asta este foarte periculos. Este foarte periculos. Pentru că lasă o imagine eronată, denaturată. S-ar putea să trăim în eroare din cauza faptului că receptăm altceva decât ceea ce ar fi corect și vis-a-vis de libertate. E un subiect, o mică paranteză, dar se leagă de cuvintele tale și se leagă de interesul meu pentru cuvinte. Deci aceste cuvinte care pot crea devieri, uneori cu efecte
și cu consecințe dramatice sau, poftim, negative, chiar doctrinar. Vorbeam despre puterea cuvintelor de a schimba niște realități. Există în cuvinte, deși ni se par, există în cuvinte forțe care apar numai în contexte, numai relaționa, liberalismul plus un cuvânt aiurea poate să denatureze întreaga doctrină. Ceea ce spuneai tu, poate să ducă la eșecuri, poate să ducă la mișcări de orice fel, de orice ordin, de natură politică, de natură economică. Și o anume realitate pe care oamenii o trăiesc și care există sau a fost implementată în numele libertății și în numele liberalismului. Ori individul, vedeți, ne întoarcem la el, este unic, este singur, este euul. Și atunci acest individ constată că lucrurile nu stau chiar așa în practică, precum o spune doctrina sau o spune teoria. Ori aici este un deserviciu. Vedeți, a spune, domnule, lăsați că toate lucrurile sunt perfectibile, că facem, că suntem pe calea cea bună, că mai avem, nu ține de cald individului. Individul vrea la momentul acesta al prezentului să trăiască. Georgica, n-aș vrea să ne pierdem în teorie și promiteam că din când în când mai deschidem o ușă în realitate. În realitate și dați-mi voie să o deschid atunci. Te rog. Adică să nu vă las pe dumneavoastră. Păi uitați-vă ce poate să creadă individul când el se duce spre sistemul sanitar, spre spital, pentru că are o problemă și nu îi este rezolvată de către statul, să spunem, construit pe principiile statului de drept și ale liberalismului și ale economiei de piață și ale democrației. Ce face statul? Apropo de drama care se întâmplă zilele acestea la Pitești, în Argeș. Păi statul face un dosar penal. Ori eu, ca individ, nu m-am dus la spital pentru ca să facem, doctorului, asistentelor, managerului, celor implicați. Nu știm cât de vinovați sau nu au fost să li se facă dosare penal. Eu m-am dus acolo să rezolv o problemă medicală și nu s-a rezolvat. Nu credeți că aici statul este puțin cam, hai să spun, superficial? Minimalizarea rolului său sau el, ceea ce spune el, domnule, eu până aici pot să intervin, înseamnă a lăsa individul, a nu mai fi reprezentativ pentru individ? Da, exemplul tău fără îndoială este un exemplu foarte cald și Da? Și eu aș zice șocant. Și șocant, dar eu nu mă gândeam să intrăm în realitatea asta atât de concretă. Proaspătă. Atât de concretă. Așa. Știi? Adică nici să părăsim cum să zic, etajul ăsta conceptual și să coborâm în haosul românesc. Înțelegi? Nu la asta m-am gândit, ci m-am gândit la haosul conceptualizat, dacă vrei, la ceea ce se întâmplă la ora asta, în condițiile în care noi am făcut precizarea că individul, indiferent ce s-ar întâmpla în această societate, nu este personajul, actorul unui partid anume. Individul, membrul acestei societăți, reprezintă statuia libertății fiecărui partid, indiferent ce o rânduire politică. Și îți amintești că noi acum 50 de ani vorbeam despre omul nou. Omul nou. Deci vorbeam și despre acum vorbim sau și despre omul se vorbește despre omul nou. Exact. Deci toată produs lumea, al multiculturalismului. Ce se întâmplă? Această discrepanță pe care noi o realizăm dintre individ și autoritate, să folosim, să zicem, categoriile cu care opera Hobbes, deși mai încoace toată lumea operează cu statul. Mă gândesc la Mill și mă gândesc la Locke, la John Locke. Deci
ce remarcăm? Că statul trăiește în eroare. Statul trăiește în eroare. El nu, deși noi vorbim despre reprezentativitate, în curând, probabil, la alegerile care se vor desfășura în acest an, la sfârșitul anului care vine, putem să tragem o linie și să vorbim despre o anume reprezentativitate, dar în ce măsură această reprezentativitate este operativă și se reflectă în interesul individului? Asta vreau să spun. Crezi că partidele au suficiente, sau poate nu partidele, politicienii, au suficiente resurse să realizeze că nu pot trăi tot timpul în eroare? Pentru că noi, amândoi, aici suntem cu dovezile în buzunar, cu modul nostru de viață, cu raportările fiecăruia dintre noi la lumea în care se învârte fiecare. Deci pe noi nu ne mai poate contrazice nimeni, pentru că noi avem dreptatea noastră, libertatea noastră și putem să operăm cu noi înșine și să spunem că nu e respectată nici dreptatea, nici libertatea. Și aici s-ar putea să am eu un răspuns, să anticipez un răspuns și să ți-l servesc și ție pentru comentariu. Poate că politicienii ăștia nu sunt neapărat răuvoitori. Poate nu sunt. Poate sunt oameni cum se cade. Dar poate că au greșit locul unde au ajuns. Mai înțeles? Nu vreau să spun că sunt proști. Vreau să spun că sunt neavizați, că nu trăiesc adevărurile politicilor pe care ei ar trebui să le înfăptuiască. Nu le trăiesc, nu le știu. Sunt acolo din întâmplare. Da, s-ar putea să aveți dreptate. Atunci, probabil că este o eroare de sistem. Pentru că noi am mai discutat chestia asta, nu există o dezbatere, hai să o numesc națională, asupra esenței doctrinelor. Pentru ca oamenii să știe despre ce este vorba, ce măsuri, ce concepte sunt urmărite, ce politici, la nivel social, la nivel individual, la nivel comunitar, la nivel economic și așa mai departe. Că noi n-am scos nicio vorbă până acum despre și atunci, latura, versantul. Sigur că în această confuzie doctrinară sau conceptuală, acest haos, de unde să găsim linia care să permită individului să se orienteze? Și George Tara, mai e ceva. Noi am parcurs această lume bună, această lume de excepție, noblețea aceasta filozofică, care s-a numit, ce am făcut noi în ultimile noastre emisiuni? Am făcut Mill, nu? Am făcut Locke, am făcut Hobbes, am făcut Rousseau. Așa? Sigur că da. Deci ne-am învârtit în această lume înaltă a ideilor liberale, am stabilit repere, pentru că nu există o libertatea ta și libertatea mea, sunt cu totul și cu totul, cum să spun, conceptual aceleași, dar trăite și concretizate într-o altă manieră. De-aia suntem indivizi. Așa, pentru că trăim diferit unul de celălalt. Deci, libertatea, stabilisem noi într-una din emisiunile trecute, are și o dimensiune psihologică. George, că să ne oprim aici, pentru că trebuie să facem neapărat, am exagerat așa cu entuziasmul nostru, să facem o mică pauză publicitară și revenim chiar din, cum să spun, din clipa asta și chiar de la ceea ce ai subliniat tu, această dimensiune, una din dimensiunile liberalismului.